Bun găsit, prieteni! Vreau să-l felicit pe tovarășul Adrian Crăciunoiu pentru excelentul său clip despre martirul Gheorghe Doja, martir al poporului muncitor din Transilvania, fără deosebire de naționalitate, în anul 1514. Și să îmi exprim omagiul față de acest om extraordinar care a fost Gheorghe Doja. Iată, a fost un sfânt, mai sfânt decât sfinții, a fost un mucenic, mai mucenic decât mucenicii, a suferit mai mult decât Iisus Hristos. Da, ad literam putem spune lucrul ăsta, dar a suferit luptând, a căzut luptând. El nu a întors celălalt obraz, ci a arătat dușmanului sabia și lancea. Pentru asta trebuie să-l cinstim cel puțin la fel de mult ca pe Iisus Hristos. În al doilea rând, mă miră prostia unor fasciști de pe Facebook care îl laude și ei pe Gheorghe Doja. Înseamnă că ei habar n-au de propria lor ideologie legionară. Hei, ideologia legionară se opune luptei de clasă, pe când Gheorghe Doja a susținut, a predicat și a practicat lupta de clasă. Adică lupta țăranilor împotriva nobililor. Dacă susții pe Gheorghe Doja, susții lupta de clasă, și dacă susții lupta de clasă, nu poți fi legionar. Prin urmare, dacă susții pe Gheorghe Doja, nu poți fi legionar. Iar dacă ești legionar, nu prea poți să-l susții pe Gheorghe Doja, fără a te face de râs față de duhul capitanului, care este în infern acum, în infernul, la groapa de gunoi a istoriei. În al treilea rând, vreau să-mi exprim încă o dată uimirea, că eu sunt uimit față de gigantul munte de tâmpenie al acelorași naționaliști români care îl anexează pe Gheorghe Doja poporului român sau chiar poporului dac, uitând că Gheorghe Doja a fost secui. Sunt și unii care neagă dreptul secuilor la existență și spun că ei sunt o națiune fictivă. Nu, secui au fost o națiune reală în Transilvania, Evului Mediu și renașterii și începutul epocii moderne, și în prezent ei sunt maghiari toată ziua. Și cred că din respect față de memoria lui Gheorghe Doja trebuie să avem o atitudine tovărășească și față de poporul maghiar din Transilvania. Să le respectăm drepturile, să nu încercăm să-i facem ceea ce nu sunt. Ei nu sunt români decât cetățenesc, decât la nivel cetățenesc. Ei nu sunt români decât la nivel cetățenesc. Așa cum romii nu sunt români și nu vor fi români decât la nivel cetățenesc. Tot așa și maghiarii din Transilvania, incluzând secuii, care la început au fost popor distinct, acum sunt maghiari, ei nu vor fi români decât în sens cetățenesc. Trebuie să încetăm cu aberația că am putea măcar să-i facem români și din punct de vedere etnic. Nu, ei vor fi români la nivel cetățenesc, dar etnic și cultural nu vor fi niciodată români. Nici măcar în comunismul de plin, când oricum problema națională nu va mai exista. Fiindcă oamenii vor fi doar oameni. Indiferent că strămoșilor au fost români sau strămoșilor au fost unguri. Vă mulțumesc încă o dată pentru atenție. Un respect adânc lui Gheorghe Doja. Și nu pot decât să mă înclin în fața acestei uriașe personalități care trebuie să-și aibă locul în fiecare manual școlar, pentru că poporul român a uitat lupta de clasă. Poporul român a ajuns să iubească nobilii, a ajuns să iubească bogătașii, a ajuns să iubească parazitarea și putreda familie de Hohenzollern,
a ajuns să-i pupe mâna lui regele Charles, a ajuns să stea în limbă după criminalul fascist Andrew Tate, misogin și ecocidar, criminalul misogin și ecocidar Andrew Tate. Gheorghe Doja și lui Margareta de Hohenzoll și lui Radu Duda și lui regele Charles și lui Andrew Tate și lui Gigi Becali și lui Ion Țiriac le-ar fi arătat un singur lucru. Lancia. Trebuie să știm cine a fost Gheorghe Doja și ca să aflați mai multe, vă invit să urmăriți încă o dată clipul tovarășului Adrian Crăciunoiu despre acest martir al poporului, Gheorghe Doja. Îl găsiți pe profilul tovarășului Adrian Crăciunoiu. Puteți vedea și urmări și clipul meu din 2018 despre Gheorghe Doja. Am făcut un clip în 2018 pe contul acesta. Căutați la arhivă. Ce pot să zic? Respect maxim Gheorghe Doja. Nu te vom uita niciodată nu te vom uita, tovarășe Gheorghe Doja. Pace colibelor, război palatelor. Trească săracii, moarte bogaților. Trească țăranii săraci, moarte nobililor.